Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Dacă mai vreți episoade, dați like, subscribe, clopoțelți să facem în toate zilele videoclipuri. Hai să ne jucăm Brookhaven. După aceea ne jucăm altceva. Uite, ecranul invers. Ecranul invers. Am intrat pe Brookhaven. Și sunt o micuță mus, vedeți când se face părul mare și corpul mic. Pe ce v-am spus? V-am spus că sărați așa. Jucăm câteva minute Brookhaven și după aceea, da, ne ducem în alt joc. Now my friend that talks in fun is any da, încă filmez. Dacă s-a auzit ceva, să-mi spuneți în comentarii.